După unele studii, România ocupă un loc fruntaș în ceea ce privește nașterile înaintea vârstei de 18 ani. Mulți copii devin părinți prematuri în lipsa unei educații sexuale adecvate. Multe dintre proaspătele mame riscă să comită aceleași imprudențe dacă nu sunt învățate cum să se protejeze. Ce metode de contracepție alegem după naștere? Care sunt compatibile cu alăptatul? Discutăm despre contracepția după naștere împreună cu medicul ginecolog Cătălin Haiduc. Bună dimineața, domnule doctor, mă bucur să vă avem în platou. Bună dimineața. Începem școlărește. Care este rolul contracepției? Rolul contracepției este acela ca un cuplu să obțină o sarcină doar atunci când și-o dorește și în alte condiții. Din experiența pe care o aveți dumneavoastră ca medic ginecolog, care sunt cele mai utilizate trei metode de contracepție? Pilula contraceptivă cred că este cea mai utilizată în acest moment. O metodă de barieră, prezervativul, este o altă metodă foarte utilizată și dispozitivul intrauterin sau steriletul. Există diferențe între metodele contraceptive pe care dumneavoastră le propuneți înainte de naștere și după? Există diferențe semnificative. Imediat după naștere, mama este în perioada de lăuzie, apoi urmează perioada în care alăptează și nu poate să folosească contraceptive orale obișnuite, care conțin hormoni care nu sunt indicați în această perioadă. Există vreo legătură între utilizarea pilulei contraceptive și infertilitate? În mod sigur nu există. Femeia care utilizează contraceptivele nu rămâne gravidă pe perioada pe care le folosește, urmând ca ea să-și reia posibilitatea de a rămâne gravidă imediat după ce încetează folosirea contraceptivelor. Pilula contraceptivă egal hormoni. Asta sperie întotdeauna. În ce fel afectează hormonii pe care îi conține pilula contraceptivă organismul femeii? Hormonii pe care îi conține pilula contraceptivă sunt similari hormonilor obișnuiți pe care are o femeie. În mod obișnuit ar trebui să regleze cât de cât organismul pacientei. În mod special, acești hormoni fac ca ciclu menstrual să vină foarte regulat și de asemenea să fie mai redus cantitativ ca și în condiții obișnuite. Pot să mai afecteze și în alte feluri pilula contraceptivă, organismul uman, în mod special schimbarea dispoziției sau modificarea libidoului, pot să existe și... În bine asemenea. Sau în rău? În bine sau în rău. Asta numai proba terapeutică o poate spune. Trecem acum la o metodă care nu implică hormoni, steriletul. Cum se folosește el? În primul rând că există și un sterilet care conține hormoni, sau mai precis un sistem intrauterin. Steriletul obișnuit nu conține hormoni, el se introduce intrauterin și rămâne acolo pe o perioadă de 4 sau 5 ani. Rămânând în cavitatea uterină, naște un fenomen de inflamator care face imposibilă pătrunderea spermatozoizilor în această zonă și, în cele mai multe cazuri, imposibilitatea implantării unei sarcini intrauterine. În ce alte feluri mai influențează organele pelvine steriletul? Steriletul poate să ducă la apariția unor cicluri mai abundente decât înainte de inserare. Asta este unul dintre posibile dezavantaje și, în mod special, nu se recomandă pacientelor care au cicluri foarte abundente în mod obișnuit. De asemenea, ar putea să favorizeze inflamații pelvine și, de asemenea, nu se recomandă în mod special pacientelor care au anexite repetate sau inflamații cronice ale organelor pelvine. Haideți să vorbim puțin despre diafragmă. Cum se folosește ea? Ce e? Diafragma este, în primul rând, că nu prea se folosește, sau cel puțin în România se folosește foarte puțin. Este un sistem din cauciuc care este asemănător unui prezervativ mai mic, care se inseră intravaginal și acoperă colul uterin. Se face inițial un consult ginecologic, se stabilește o măsură pe care pacientul ar trebui să o folosească. Diafragma se introduce intravaginal cu 2-3 ore înainte de contactul sexual.
De cele mai multe ori se folosește o metodă suplimentară de protecție, se inseră și un spermicid la nivelul diafragmei și se lasă pentru o perioadă de cam 6-8 ore după contactul sexual. Acum este deci o metodă mai incomodă. Zic să pasăm responsabilitatea puțin și spre partea masculină. Bărbații, ce metode de contracepție au la dispoziție? Păi au prima metodă, care este prezervativul și care este practic cea mai eficientă metodă contraceptivă. Este de asemenea cea mai lipsită de efecte adverse și este singura metodă contraceptivă care te și apără de bolile cu transmitere sexuală. Deci au metoda cea mai bună la îndemână. E singura? Bărbații. Bineînțeles că mai au la îndemână și alte metode, printre care vasectomia sau sterilizarea masculină, care este o metodă mai puțin acceptată în România, cultural, absolut surprinzător, destul de ușor acceptată în societatea occidentală și mai ales în Statele Unite. Și ultima metodă contraceptivă la îndemâna bărbaților este întreruperea actului sexual înaintea ejaculării, o metodă mai puțin sigură și mai puțin recomandată. Să ne întoarcem puțin la vasectomie, care sunt sigură că i-a speriat deja pe tăticii care ne privesc. Este reversibilă? Este o metodă ireversibilă. Dumneavoastră, ce metode de contracepție le-ați recomanda proaspetelor mămici? Întotdeauna discut această problemă cu mămicile care ies din lăuzie, adică la controlul de 6 săptămâni după naștere. Practic, sunt 3 metode la dispoziție. Inserarea unui serlet sau unui dispozitiv intrauterin, începerea unei contracepții orale, dar o contracepție specială care poate fi folosită pe perioada alăptării, o contracepție cu un contraceptiv monofazic sau care conține un singur tip de hormon, sau posibilitatea folosirii prezervativului. Ce înseamnă planning familial? Planning familial înseamnă ca o familie să poată să-și programeze numărul de copii pe care și-i dorește și perioada aproximativă în care aceștia pot să apară. Mulțumesc frumos, domnule doctor! Cu mare plăcere! Iar voi, dacă vreți să aflați mai multe despre contracepția după naștere, intrați pe totuldespremame.ro, unde veți găsi un articol amplu despre metodele de contracepție.